Un pătulean se poate mândri cu roșii românești mari și frumoase, cum nu mai găsești. Ion Voicu, din comuna Pătulele, este legumicultor de 20 de ani și în timp a învățat cum să cultive roșii de calitate. El a adus la vânzare la piața Sârbilor din Severin tomate care cântăresc peste 1,5 kg. Bărbatul ne-a împărtășit secretul prin care reușește să obțină roșiile uriașe. Această roșie pe care o vedeți dumneavoastră aceea se mănâncă în familie, foarte atent, sămânță cu sămânță oprim și de acolo nu toată sămânța o să facă roșiile intră așa. Din câteva sute, noi reușim să scoatem o roșie peste 1,5 kg, cred că la anul să depășesc 2 kg, dacă mă ajută Bunul Dumnezeu. În doar 2 ore de când a adus marfa în piață, bărbatul a reușit să vândă 30 de kilograme de roșii uriașe. Aceste tomate au făcut senzație printre cumpărători. Uite, dacă stau așa, ce mai vrem? Are peste 2 kg ciorchinele astea, ce să mai vorbim? Și uite, te ia cu cuțitul. Sunt frumoase, n-am ce să zic, n-am mai văzut așa ceva. Înseamnă că le-a păstrat bine, le-a crescut bine, le-a muncit. Foarte frumoase. Cum vi se pare, ați cumpărat? Dar la ce preț sunt? 4 lei. 4 lei. Sunt bune. Foarte frumoase, mari și frumoase. Ați mai văzut până acum roșii așa mari? Nu am văzut. Pătuleanul iubește legumicultura și cu banii pe care îi câștigă își susține la facultate cei 2 copii. Bărbatul este dovada vie că dacă vrei să muncești, poți să trăiești fără grija zilei de mâine.